Bună dimineața! Sunt Andrei Mulțescu, sunt arhitect și astăzi o să încerc să fiu eu gazda emisiunii despre case și despre case frumoase, ceea ce îmi doresc să descoperiți și despre casa mea. În 2004 am hotărât că îmi doresc să am o grădină și o casă a mea. Am găsit destul de repede o casă veche în București, o casă părăsită, nelocuită de 10-15 ani. Casa este compusă din două corpuri. Un corp construit în jurul anului 1880 și un corp construit mai târziu, în jurul anului 1910, un corp care probabil că a fost construit pentru a fi închiriat. Eu am cumpărat proprietatea cu un scop destul de precis. Mi-am dorit foarte mult să am birou și casa în aceeași curte, să nu trebuiască să mă trezesc dimineața și să plec la serviciu cu mașina, să mă enervez pe drum și să pierd timp. Am găsit casa asta și am reușit să leg cele două corpuri. Am construit o seră și o pasarelă care trece prin seră și leagă cele două etaje ale casei. În primul rând o să intrăm în birou. Birourile noastre sunt spațiile cele mai frumoase și cele care s-au păstrat cel mai bine din casa veche. Am păstrat decorații, am reparat ornamentația pereților, am reparat toată tâmplăria, am restaurat până la nivelul clanțelor și foraiberelor. Biroul este un loc în care încercăm să ne găsim liniște și putere de concentrare. Decorația birourilor a fost o poveste foarte simplă. Am luat proiectele părinților mei, pe vremuri se desena foarte frumos de mână, așa că am considerat că pot înlocui tablouri, pot înlocui grafică și le-am luat și le-am înrămat și le-am pus pe pereți. În felul ăsta păstrez și tradiția de arhitecție a familiei și mă bucur din când în când să-mi amintesc, uitându-mă la proiectele astea, de copilăria mea. Casa nu are un living imens. Am hotărât că nu ne apucăm să modificăm clădirea radical, ci ne ocupăm de a restaura și a găsi un mod de locuire în spațiul respectiv. În felul ăsta, living-ul, deși este foarte mare, are în jur de 60 de metri pătrați, e compus din obiecte. Are o cameră de luat masa, are o bucătărie separată, are o seră separată și are un loc de discuții separat. Sera este, bineînțeles, și un spațiu minunat de privit la televizor. Gândiți-vă ce plăcere este să bei duminică dimineața într-o zi de iarnă geroasă, să-ți bei cafeaua cu soare privind la televizor. Pentru mine e o plăcere. Am trecut în revistă spațiile din living. Aici o să vă mai povestesc puțin și despre câteva obiecte de mobilier. Am construit un bar special pentru casa asta. Am integrat în el niște basoreliefuri pe care le-am găsit într-o piață de antichități în China. O să vedeți că am foarte puține culori în spațiul de zi, deși eu sunt un mare amator de culoare. Culorile pe care le-am căutat au fost special destinate să lucreze foarte bine cu lumina pe care o primește casa. Holul de la intrare este galben pentru că mi-am dorit foarte mult soarele de dimineață care intră pe geamul ușii de la intrare.
să-mi dea un reflex galben auriu în casă. Spațiu de luat masa, dat fiind că interesul trebuie să se concentreze pe ceea ce se întâmplă pe masă, este un indigo, o culoare care mănâncă tot ce se întâmplă împrejur, rămânând doar obiectele de decorație undeva plutind într-un spațiu incert. Mai departe, o să urcăm la etaj. Iarăși un lucru foarte important, nu ne-am apucat să construim alte scări pentru alt spațiu. Am încercat să găsim compartimentarea frumoasă a spațiilor de la etaj, păstrând obiectele structurale ale casei vechi, inclusiv scara. Am plecat pe principiu că voi avea o familie foarte mare. Surpriza este că e mai ușor de construit o casă decât o familie. Așa că cea mai mare parte, dormitoarele de la etaj, sunt dormitoare pentru oaspeți, pentru prieteni. Spațiile mi-au permis foarte mult să repun în valoare toate obiectele pe care le-am primit moștenire de la părinți, începând cu broderii din Imperiul Otoman și continuând cu covoare și cu covoarele pe care le-am cumpărat eu de pe unde am reușit să circul. Spațiul pe care îl iubesc cel mai mult la etaj este pasarela. Pasarela este concepută ca să treacă prin seră, să simți, să trăiești transparența serei, să trăiești privirea superioară asupra grădinii, dar este în același timp un spațiu minunat pentru o altă cafea pe care o pot bea dimineața în compania unei persoane deosebite în fiecare dimineață. Sera, o să vedeți, se vede prin transparența parapeților, se vede frumos ca un spațiu de trecere și face o separație foarte frumoasă între niște camere destul de închise, așa cum se practica în dormitoarele de la începutul secolului 20. Camera mea, un spațiu mare, cât mai liber posibil, unde mi-am permis să mă joc aducând lavarul și gada de baie în mijlocul camerei, unde mi-am adus cele mai pline de amintiri de obiecte din casă și unde încerc să închei acest speech foarte lung despre casa mea. Asta a fost prezentarea pe care vreau să vă fac. Mă bucur că ați urmărit emisiunea și sper că am reușit să petrecem un pic de timp împreună și un timp plăcut. Mulțumesc foarte mult!